Salutare toată lumea și bine v-am regăsit la un nou episod pe acest canal. Astăzi vom juca din nou Geometry Dash World. Am trecut de nivelul al 4-lea ieri, le trec. Bine, și ne-am făcut din nou pe toate. Unul am făcut din prima, doi din prima, trei din treia, la 5-lea n-am putut. Da, am uitat că vine. Facem acum rapid pe episod și ne chinuim la ora care vrei greu. Am învățat să fac cu sus în jos, când e cu sus în jos. Foarte puțin, nu foarte mult, o să dau și un practice din nou, să văd ce mai am după. Primul sus în jos. Când se termină. Da. Bun. Mi s-ar da și schimbul. Ok. Nivelul 5 și știrile asta. Poate voi sunteți pro player și l-ați făcut. Eu sunt un jucător mic care s-a jucat prin 2016 și s-a lăsat. Care a apucat în 2021. Atunci am jucat ca disperator, erau 10 nivele, Geometry Dash normal nu costa bani. Nu sar acolo. Tragem doar un singur Geometry Dash și atât. Că ăla care acum mai este mi-a sărit. Ați văzut că mă descurc binișor pentru un începător. Nu mai știu să mai joc cu sus în jos de atunci. Atunci erau rar 2 nivele cu sus în jos. Tot jocul. Jocul n-avea un level, să avea 10-12 levele și atâta. Nu avea nimic pe el. Și câteva caractere. Acolo trebuie să apeși ca disperatul. Am să dau practice, mă, după rând asta dau practice. Am sărit prea mult să dau un practice. Să fac așa că nu mă lasă, dau închidere înapoi și dau un practice. Până aici n-aveți ce să vedeți. Aici te lași, hop. Te lași, hop. Hop, hop. Aici e greu. Acolo nu faci nimica. După aici e pe ăsta în care nu sarge. Hop, hop. Bum. Și aici doar trebuie să te întorci și te bag așa. Practice complete. Timpuri n-am făcut multe. Nu sunt chiar 23. Să mai încercăm o dată practice-ul. Avem un timp, da? Hai să vedem câte timpuri facem pe practice. 4 sau 5 facem. Nu cred că sunt așa de prost. Verecic. Mamă, ce cu mine? Mamă, voi ați văzut ce nasol m-a dat? Am făcut o grămadă de timpuri. Nu-mi sare, man, și-mi dă și reclame când fac practice-ul.
Asta să închidă, îmi pare bine. Să mă lase exact să fac nimic acolo. Nu eram pe fază. Să nu mai apară mesajul că de aici. De aici e simplu, te lași, bum, bum, bum. Și aici trebuie să doar să sari, să spameți. Ok, puțin greu, îți las-o în jos, dar... De ce am sărit acolo? Mi-a explicat și mie că nu știu, chiar dacă eu trebuie să știu, nu știu. Interesant că nu avem niciun triple spike aici. Dacă îmi punea 2 triple spike-uri eram mort. Eu la triple spike-uri uneori nu pot să le fac, alteori le fac. La începutul jocului când eram apucați, anul ăsta, eram slab, rău cu triple spike-urile, nu puteam să fac nimica. Acum uitați-vă la mine doar cum am ajuns să joc. N-am apăsat! Eu am ajuns să fac nivelele astea și nu fac back on track pe light. Bro, nu-mi sare. Fac light-ul. Nu știu dacă încerc un nivel asemănător pe light. Ce nivel avem asemănătoare? Draftul, base after base-ul. Corect, asta e asemănător. Nu trebuia să sar. Base after base-ul am. Mi-a făcut Ștefan toate practice-urile. Eu aveam vreo 6 făcute. Exact triple spike, bro. Să dau direct X. Base after base-ul is easy. This level is easy, bro. Base after base is easy. Nu-mi sare la triple spike-ul ăla. Care e cel mai ușor triple spike care l-am văzut. Da, vezi ce înseamnă să te joci din... Și, cum îi spune? Geometry Dash World. Tum. Nu eram așa de bun. Mă rog, revenim la ale noastre. Pe World. Eram acum pe World. Hai să-l prefacem. Mamă, vreau să prost. Dacă îmi dai un nivel asemănător, cu început asemănător și să mă întoarcă doar foarte puțin peste cap, eu îl trec. Sunt nivele pe ăla cu bani, sunt o grămadă de nivele peste 1000 și ceva de nivele lejer 1500. Caută-ți, Johnule, găsești mare nivel, fă-ți, Johnule. Bro, îmi sare prea mult! Ce e asta? Da. Mare reclamă, cine a dat să mă bată pe toi. Da, hai să refacem toate nivelele să vă arăt.
Reload. Ce mai easy nivel. Mai easy decât de la Madness. N-are triple spike-uri. Putem face și pentru că la triple spike-uri trebuie să fie exact cum trebuie. Are un double spike și după are un spike, double spike și un spike la final. Este care trebuie să sari un timp. Nu cred că o să reușesc să fac al doilea nivel din prima. Triple spike acolo care a fost easy. This triple spike is easy. Al treilea nivel vreau să trec din... Asta nu s-a fost, vreau să-l trec din prima. Da, e că l-am trecut din prima. Acolo muream eu de multe ori. Așa Șamponia. Nivel complete. Trecem la nivelul al 4-lea. Numai rachetă. Care am încercat la început. După vreau să văd, după ce îl trec pe ăsta, cât fac la al 5-lea pe episodul ăsta. La mine nivelul ăsta a fost greu să învăț că. A fost greu să învăț aici la final cu chestiile care vin. Warp speed. Bun, good. Cash win, with gift cards. Yeah. Ce-mi dă reclamă? Făceam toate fără reclamă. Carcă-te, powered bike. Aha. Ultima. Asta-i traiul, băieți. Hai că e traiul ăsta. Concentrez-te de asta, nu. Mai zic nimic, acum să sar acolo. Vedeți aceleași chestii mereu și de asta mai încerc să arăt și fostele nivele. Mai pus între chestii că e weekend. Eu filmez în vineri, dar nu cred că o să-l pun azi. Da, nu știu. Nu cred că o să-l pun azi. Chiar dacă am zis că o să-l pun, nu știu. Ok, cam atât a fost cu acest episod. Eu am fost Octavian. Voi sunteți pe canalul XXX Octa XXX. Da, nu o să schimb numele. Canalul ăsta se numească, nu știu, Tavaghi Măriță, nu știu, cred. Ok, eu am fost Octavian, canalul îl aveți în descriere și la mine și la cel care mi-a arătat jocurile. O să mai pun de data asta pentru că am certat cu el și na. Da, știți cum e. Ok, eu am fost Octavian, voi ați fost pe canalul meu de YouTube, așa că